Așa de beznă, beznă. Ba da, în spate acolo. În spate, nu? Da. Dar mi-ai luat lanternă? Nu, aia mică? Tu nu ai luat nimic. A, bravo. Iată, e cineva care vine cu a... E cineva? Da, nu știu ce este. Hai să vedem. Mai avem peste. Bună seara! Bună seara! Doamne, verifică pe aici, am dormit. Oh, un câine! Mergem mai încolo ca să punem ăla. Ce? Da, hai, mergi. Da, e mare. Deci dar trebuie să mergem mai în spate, că să nu ne vadă ăștia pe aici. Trebuie să intrăm aici, în cimitir, în mijloc, undeva, nu? Mamă, ce senzație nașpa am. Între atâția morți aici. Arată și tu camera. Tu mergi pe... Tu te uiți, dar camera nu vede nimic. Nu vede, că... Acum arăt. E mare aici. Lucian, mulțumesc. Da, e foarte mare. Ia, hai pe aici. Mamă, ce pesnă e acolo. Haide. Haide. Că ăștia nu le-e frică, mă, să plimbe prin cimitir? Fii atent! Da. Stai să vadă... Stai să vadă toată lumea cât de beznă e. Am luat lumina. Se vede? Da. Nu se vede nimic încolo. Ia să vedem acum, hai! Deschidem programul. Să încercăm să luăm legătură. Ăla care a trecut pe lângă noi? Ăla s-a dus încolo. Era un paznic. E lumea lor întâlnă. Nu e încă. Este cineva aici? Este cineva aici cu noi? Spune-ne cum te cheamă. Cum ai zis că te cheamă? A zis da, a zis da? Da. Bismillah, Rahman, Rahim. Stai. O luăm pe aici? Fui, sau pe aici? Ce mare e să-mi bag cearul. Eu zic că... Cum te cheamă? Spune-ne cum te cheamă. Vrei să vorbești cu noi? A zis da. A zis da. Ok, dacă vrei să vorbești cu noi, cum te cheamă? Spune-ne numele tău. A zis Maria? Cu vârste mai mici. Ați văzut și voi cât de mare interferență sunt aici? Te-a spus da. Hai încoace, hai. Să căutăm unul mai mic. Cât ține lanterna? Da. Wow. Babe, ia uite-te încolo. Ia uite-te încolo. Nici că nu avem semnal, că pierdem semnal, dar nu se pierde niciun semnal, sunt interferențe de la ei. Eu am semnal full. Hei, ia uzi.
Ia taci. Se aude și la voi? Un uluit? Este un uluit aici. Aici, în partea asta. Stai. Nu merg mai mult aici. Știu. Aici? Nu. No. Ce? Este închis drumul acolo. Îl vezi? Uh-huh. Fii atent cât de închis e. Vă rog că apreciați și nou live-ul. Live-ul, vă rog, follow. Mergem până în fundătura aceea și acolo mai deschidem o dată programul. Wow, ce e aici? E plin. Chiar că e mare. E arhi plin. E ceva acolo? E ceva acolo? Ia. Fix unde țin lumina. În spate de tot, uite-l. Livra, nu mai fi răutăcios, Livra. Dacă te ține, poți să vii și tu să faci cu noi live. E creepy aici. Salut, Antonio. S-a auzit? Da, Antonio. Doar că noi am făcut în altă cu alt user și nu mai avem echipamentele. Am făcut comandă de echipamente noi. Da, sunt niște pași. Sunt niște pași. Băi, hai să mai mergem încet. Hai pe aici. Fii atent ce întuneric e acolo. Iulian, o să ajungem, cred că mâine. Unde? La Pitești. A zis că vrea să meargă cu noi, dacă e. Livra, ne pare rău că ne părăsești. Scuze. Mai pune ăla. Mai pune... Ana Maria, știu. Mamă, dar am o senzație așa de nașpa aici. Ia ține un pic, să deschidem programul. Poate ceva, vorbim cu cineva. Nu aici. Să audă și cei care ne urmăresc. La cimitirul Sfântul Gheorghe. Da, ați auzit, da? E cineva cu noi aici? Nu. Mama lui Ștefan cel Mare e aici? Cum nu? Nu știam. Cum nu? Cum te cheamă? Dan. Dan? Dan, unde ești? Ia, pune... Cum a zis? Să ne ajutați și voi, vă rog frumos. Tu întoarce-te cu camera, nu te uita doar tu. Vei. Dan, unde ești acum? Spune-ne și nouă. Pe aici? Te... Arată-ne un semn, dă-ne un semn, te rog frumos. Mm.
Deci mi-a luat din baterie să-mi bag picioarele. Deci ne-a secat de baterie. Oameni buni. Instant așa. Oameni buni. Deci mai avem 5%. Hai să mergem către... A zis lângă, sau pe aici. Pe aici? Ia uite-te la unul, Dan. Hai să ne uităm aici, uite-te cu camera. Uite-te cu camera, Nicu. Dan. Uite-l. Uitați-vă, vă rog frumos. Uitați-vă aici, Dan. Îl scrie Dan. Scrie Dan aici. Oh my God. Dan, Dane, îți mulțumim că ne-ai zis că ești aici, pe aici. De ce ai murit? Dan, aici suntem, da? Da, Dan, suntem aici. Dane, de ce ai murit? În 2018. 2018? Ion? Hai să ne uităm aici, Ion. Da, familia Dan. Dane, ne spui și nouă din ce cauză ai murit? Ține bateria, este bun. 2%, ne pare rău. Mergem la mașină să încărcăm un pic și ne întoarcem, cred, dar nu știu dacă ne mai dă voie. Deci mi-a luat din baterie. Revenim imediat. Ne pare rău. Uitați-vă că avem 2%. Dar nu știu cum să vă arăt. Revenim imediat. Hai. Stai să merg și eu. Păi, nu te las. Păi, a spus familia, a spus Dan, dar... Bebe? Contează că e familie sau că păi e da, nume, contează, prenume? Ei nu poate să-ți vorbească ție normal. Dar eram chiar lângă el acolo. Exact. Și ne-a spus pe aici? Lăsă-te-te. Wow, vaile. Nu, chiar că a fost ceva ciudat, rău. Nu, de serios, telefonul a fost chiar încărcat. A fost dintr-o încărcat dată m-am trezit cu el. 98% când am plecat. Și filmăm de la ora 11, tot am intrat pe live-uri. Nu te cred, mai am puțin baterie la lanternă. Observă cineva? S-a dus și bateria la asta? Da, era full. S-a luat energie și mai am... din ăsta. Babe, zici că cineva merge în spatele nostru. Mamă, ce cred e. Ține și tu camera ca lume. Să vadă lumea că nu avem cu ce nimic. Deci programul ăsta care îl avem noi, aplicația, este... Te întreabă Iulian, mâine pe la ce oră veniți la Pitești? Cred că în jur de 9:30-10 o să ajungem până ne punem echipamentele la... să fie încărcate full. Aplicațiile și tot... încărcate full? Că și noi le-am avut încărcate da. Acum și ni le-a... Oricum, dacă e, ne scrie un număr de telefon al tău pe privat. Și când ajungem, te sunăm. Ce scrie? Ia uzi, uite-te pași. Uite-te cum se da, aude. Dar eu am auzit și acolo uitați-vă, când eram. Ascultați aici cum se aud pașii în spatele nostru. Mamă, mai am 1%. Și ce facem? Încărcăm și asta sau lumea oricum se duce la lucrare acum? Da, ne-a sup de energie. Deci nu mai am... Uitați-vă la lanterna mea, care nu mai ține bateria. Deci foarte puțin luminează. Și a fost full. Nu prea l-am folosit. Iar se aud pași. Deci eu nu mai înțeleg. Nu mai înțeleg. Ți-am zis că se aude ceva. Sincer, Florin, nu știu dacă sincer, adevărat, n-am cu ce să mint, sunt într-un cimitir, da?
Și programul care îl avem este din America.